Bună ziua! Astăzi vă prezint un apartament cu două camere în Avant Garden, mare, spațios, cu un dormitor generos, pat matrimonial, dulap în 4 uși, comode, birou. La parter, ce prezintă un punct cheie, o baie generoasă din mare, cu mașină de spălat, apometru la ochii cititorului, bucătăria mobilată utilată complet. Avem cuptor cu microunde Samsung, frigider de la Indesit, Ariston cuptor, centrală nouă, mega performantă, priveliș de pe toate unghiurile, foarte călduros. TV în living, șemineu, ca să stai aici seara să petreci. Și o terasă foarte generoasă. Mașina ce o vezi de pe balcon, numai bun închiriat.